Am venit cu un video in the desert și te rog eu frumos deschide ușa. Mulțumesc. Astăzi o să conducă colegul meu. Bă, până acum m-am văzut că conduce, o să avem probleme. Mi-e frică de apa asta, că... Na. Degeaba o scoatem și după aia curând începem orășe. Să vedem. Deci unde te-ai dus? Ok. Conduci tu până păsta apă sau duc eu. Hai și ajută-mă să montez asta, mașină. Eu din păcate am încercat de vreo câteva ori și când a fost să terminăm? Adică noi am încercat de mai multe ori și noi am vrut să încercăm, am făcut o încercare și din păcate ieși. Efectiv, am găsit rulotă, dar a fost stricată. Nu înțeleg de ce sau cum, dar efectiv avea tot ce trebuia, tot și nu merea. Dar mai încercăm o dată și dacă nu mereu. Adică pot să intru cu mașină sau așa. Mă gândesc că... Ok. Mă gândesc că poate găsim buggy sau o mașină. Ori buggy aș vrea totuși să se ok. Bine spus că chiar că mi-e frică că bagi înapoi și m-ar fi eu să bag înapoi din seara, că mă lui de râs. Ok, sperăm la o mașină să găsim. Deci pune ușa. Mulțumesc. Că nu băga asta benzolul. Bagă benzolul în apă. Nu în apă, la mine în portbagaj. Deci să-i bagă în portbagaj benzolul. Hai bă, bagă în portbagaj benzolul. Lasă-mă, nu mai curăță în mașină, mă, bagă. Ești nabine. Cel mai bun start. Ok. Deci nu se poate. Bum, toate băgate. N-am mai ratat nimic. Închide capota. Urcă mașină. Deschide. Mulțumesc. Ce caută perea înăuntru mașină. Bun. Bum. Bum. Deci urcă-te o dată în mașină, băi. Băi. Mete-ne pe capot, te rog eu frumos. Urcă-te, închide ușa. Uite, am înghețat motorul. Bun. Uite. Conduc eu până la cum să mergi pe aia. Ok. Să vedem. Hai! A spus că conduc până la prima clădire, domnul. Deci dacă mai tragi la pe până așa... O vreau să mă bag în stil. Deci eu vreau să mă bag în stil. E bine. Hei, mă prinde,
Ok, o să... Sper. Deci ești că nu mă opresc aici că nu uităm țițaia la apă. Sper că... Ba da, am deschis-o. Bun. Hai mă, o dată, peinișule. Bun, vedem ceva pe aici. Ui, nu. Nimic. Deci, pornește motorul. Bun. Sperăm să găsim un dubă sau autobuz sau orice altă mașină care să funcționeze, să fie în regulă și să fie bună. Trebuie să aibă motor sau radiator sau baterie, să aibă ceva măcar care e important. O stingere pe găsi radiator sau așa, tot ce ne mai trebuie în mașină. Și dacă îl găsim ar fi bine. Posibil mașina aia n-are chestia aia, dar are alte chestii. Și poate putem porni. Asta e tot. Bine, chestia asta. Nu, stâmpul. Hai, până. No, deci perfect. Ia, ce-i pe aici? Ce-i pe aici? Niște. Nu e bun. Ia asta, ia cauciucul. Cu cauciucul, doamne, e janta. Ia janta și bagă un. Așa. În mașină, nu pe mașină. Bun, nu mai e nimic acolo, văd că. Bum. Închide. Deci, zice. Deci m-am pus pe... Nu-i bun, lasă! Că e motorină acolo. Motorină, mă. Ce bună e motorină. Bun, și un pic din motorină. Hai să merem. Dai! Dacă te vrei să conduci. Ia, dă-le. Ia să vedem noi ce găsim, ce așa. Dacă găsim o mașină, sper. Cred, nu. Trebuie să vedem mașină. Bun, hai să vedem. Încă pietre pe aici de alea. Mai mult. Ai! Deci nu te opri, acum nu te opri acum. Bun, am trecut. În viață. Vezi acolo. Deci, o parcare mai bună decât atâta. O parcare mai bună decât atâta nu se putea. O artificie, un scaun de autobuz. Și mai pe aici o jantă. O jantă de aia mare. Mă moară zombiul. Mă moară zombiul, părere. Dă-o zombiul până iau janta și o bag în mașină și pe aia pot să explodez artificial. Ia zombiul după tine. Bun. Poate să stau și mașina, că nu știu dacă e în range. Deci bagă odată janta, mă. Iată de asta mare. Da, e janta de aia mare. Nu de face acoperișul.
Gameplay. E nu ăsta. Nu ăsta. Hă, că m-am pus și în locul șoferului nou. Nu. Bun. Deci... Da. Da. Deci... Nu. Deci eu am de făcut acoperișul cu Game Pass-ul meu, cu tot. Bun. Am reușit să pun asta. Închide ușa. Și am trafă. Bun. Bun. Poți să dai. Poți să-i dai că... Hai, da. Eu am omorât aici 3. Eu am omorât pe toți 3. Nu. Păreri. Măcar omorât zombiul holbam. Omorât zombiul măcar. Rog, spune că omorât zombiul. Stați un pic că trebuie să spun asta. Așa. Bun. Nu mai are nimic de lot. O să urci mașină. Urcă mașină. Vide ușa. Tra frână. Ia volanul. Nu se adivine. Jur. Promit. Hai da. Dă-i. Dă-i. Văd 3 direcții, da? Dă-i în față că văd dacă au ceva. Nu, stai. Stai că am și criticat. Nu, stai că mă uit mai bine. Păi nu nimica. Dă-i până la construcția. Da, bun. Da, ne ajută să fie ceva acolo bun. Să fie un radiator sau un motor sau o baterie. Una dintre astea sau benzol. Că e și ala. Deci unde m-a dat? Două chestii. Ok, vezi, nu parca pe drum că poate vine unde era și sparg mașina. O casă acolo, ne putem găsi mașina. Ok, revenim după ce ne începem pe aici. Deci am revenit, am lăsat pe casă și acum ce să mai... Să luăm un motor care din greșeală, zburat. Am lăsat motoare aici. Dar în greșeală am dat artifice și... Adică nu chiar din greșeală, am dat artifice și din greșeală zbura motoare. Am găsit 3 motoare, de 2 le luăm. Da. Asta are ulei. Deci, își bate joc motorul de mine. Dacă mai zboară, tată. Am zburat, ok. O să vin mai în față. Sau nu pot să... Nu. Acum. Facem motorul ăsta. Urmer. Mergem mai bine odată la turnul ăla și pe mergem acasă. Colegul meu a spus că acolo nu este mașina, din păcate. Atunci mergem la turn. Mai bine. Da, pornește. Hârcă. Să vedem, poate nimic.
Din motivul ăsta, atunci, după aia, punem pe pauză până mutăm casa și turnul, vedem ce este în ambele. Bun. Ai ceva măcar? Bun. Monitor! Ioi! Un zombie. Asta nu-mi place. Asta nu-i fain. Un zombie. Și asta nu-i fain. Am găsit radiatorul ăla. Am dat jos. Am găsit ușă de autobuz. Și am mai găsit încă 5 zombie dus aici. What the hell? Am găsit rotă mare. Zombie dus aici. Cum scăpăm noi de zombie? Oare? Le dai tu? Bine, până arunc. Bine, m-am pus la curcare. Deci, de jos ăsta. E pe tine și sar cu ei. Deci a picat rota. Și să te duce. Nu s-a mai dus. S-a oprit. Bun. Revenim după ce luptăm și după ce pregătim tot. Bun, deci am revenit. Colegul meu a făcut o explozie și mai nimic. Și apropo, asta, cum se cheamă? În cealaltă parte în turn, am găsit două caniște, care nu aveam nimic bun în ele, adică erau măsicături, și am găsit o roată de aia mare, m-a băgat în mașină și am testăm. Să vedem dacă găsim ceva. Mașină. Cred că asta e foarte telefonul ăsta buggy dacă găsim. Adică de cum s-am condus, dar asta nu se face. E fain. Exemplară și două. Nu. Ok. Deci. Deci revenim după ce asamblăm mașina. Deci nu e că am blocat mașina. Stai în mașină și trag frâna în mână când îți spun. Deci am blocat mașina. Deci am blocat mașina. Mișcă-te, pârcă! Bun. Deci nu era că era frâna. Bun, stai! Stai să văd cum era. Pornește. N-are.
Bun, am deblocat mașina. Și acum vedem că doamna asta să nu trăznesc într-un stil nou, că din greșeală am trăznit-o. Și apropo, să-mi spuneți de câte minute vreți să videoclipul ăsta fie. Mă gândesc că vreo 30, 20, așa o să-l fie destul. Sau poate chiar uneori de 40, poate. O să văd. Să le fac așa. Mă gândesc că posibil să vrea și alte jocuri în The Dagger sau Roblox sau jocurile astea care le făceam eu până acum. Și stați un pic, că stați un pic, că trebuie să umblu ceva pe la să că nu mai aud jocul și vreau să nu... Da, bun, am revenit. Problema era că n-am mai avut benzol. Vedeți? Deci, suntem foarte rău, mai lăsăm un pic de benzol, că posibil că găsim ceva. Pune înapoi radiatorul. Băi! Deci... În stradă, închis să pun înapoi radiatorul. Sau să schimb, că... Oricum. Deci, schimbăm radiatorul. Nu știu de ce nu mai mere. Că n-am mai auzit mașina și eram... O, stai un pic, că nu-i bine ceva. Și după aia am văzut numai că am rămas fără benzol. I-am crezut că ceva s-a stricat ăsta, sunetul de la joc sau așa. Dar nu, până la urmă o problemă apa. Adică nu apa, doamne, benzol. Deci unde te-ai dus? Unde ești, mă? Unde te-ai dus, mă? Deci unde, doamne, te-ai dus? Te-ai dus cu ăla, mă. Și taxiul. Te-ai dus taxiul, mă. Nu, bine. Hai să vin atunci. Hai să vin taxiul celălalt. Adică, mă gândesc că în pauză până găsim ceva. Nu-i, mai trebuie bani. Trebuie să vă place să vedeți ăsta ce facem. Așa. De aceea să în pauză până. Ho, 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 brr. Deci, am reușit ca tu, am luat tot. Capotă. Am reușit tot. Nu l-am dat pe... Am uitat-o pe... Am... Am virat și... Da. Deci... Bun. Am oprit motorul. N-are greșeală semnalizările. Bun, ce aici? Oroi. Bine, poți să la jos. Ce e mitel. Da, bun, hai să vedem pe aici. Ce mai e? Ce mai e? Ce mai e? Nimic. Are rost să iei bateria, maybe. Că avem deja una. Deschide. Deschide, bă. Deschide.
Doamne. E că am găsit ulei aici. Păcat că nu este benzină. Dacă era benzină, așa era bine, dar păcate nu e. Deci de faci mașina ca mine. E că nu mere să... Asta închid am un cadou pentru ăsta. Sau un cadou. Domnul zombi. Am văzut acela burând, văd că... Și n-am murit. Zombiul, da. Pune-mă stare pentru... Dar nu, de fapt, nu. Mă, urcă-te mașină. Urcă-te, mă, mașină, mă. Nu mere, mă, exact, au rămas fără. Au rămas, mă, lipeau de mașină. Mulțumesc. Deci mere și... Deci nu că-l bag joc. N-am vezi. Asta e bine. Am revenit când găsim un computer. Sau ceva. E bun, am revenit. Am crezut că se formează ceva, dar situație, numai. Bun, ia să vedem noi ce pe aici. Am venit cu colinda. Un motor. Un scaun. Două scaune. O baterie. Ce e aici? Ulei. Aici nu mai luăm ulei. Ce e asta? Ce... Deci, de ce ai băut, mă? Mă, bine că bei. Bine că bei ca scroapa, mă. No, bine, bine, bea, bea. Bea, mă, bea. Nu trebuie, mă. Deci... Eu... De aici murim. Efectiv. Bă, devine o tornadă din cauza ta. Că vine vițul cu sticla aia. O, te pui tu să conduci? Bine. Arată mai arati cu motorul ăsta. Hai, mă, odată, urcă. Ia că aici. Pune-mă odată. Perfect. Îmi place foarte mult buggy-ul, care e și de mari. Hai, dă-i. Nu te duci încolo, mă, în partea. Da, să-mi zic că trebuie să mă încărcat. Bun, deci am revenit. Ce fac de motor? Mă, doamne, ajută, sunt și ce alea, în spate, care e destinse. Ca să se băgă și lei și apă. O să mai lei mică. Contură-te mai. Ia bă de mea. Ok, suntem. Uite, și, domnule, cum se cheamă ăla? Ce-o să cheamă, mă? Băut, nu, ok. Navă, mă. Dă-i intrare de frână, dă-i.
Lasă-mi trage. Lasă-mi meargă. Până merg la nivel de bine. Te ocup să bagi ăsta, cum se cheamă, motorină și ulei. Până târziu. Bun, perfect. Un zombie sus. Și prin înăuntru. Un zombie, o măță și benzol. Ești, nu cred. Ești, nu cred, mă. Ești. Na. Ești nici am găsit. Nu, deci eu nu cred. Bă, dar lasă... Nu mă lasă zombie, bă. Ocupați de zombie. Ocupați de zombie, lasă-mă țaia. Că vreau să pun ăsta în față. Urcă-te. Stai, bă, urcă-te sus. E după tine, mă. Am ieșit prin... Hacker. Am ieșit prin navă. Pare... Deci... Bă, dar pune ăsta, mă, pune-l. Ia... Amei. Și apropo, vă anunț că nu o să mai fac videoclipuri cu forci. Din păcate. Adică nu o să mai vedeți videoclipuri de forci de la mine. Cel puțin... Cum aș scăpa de... Deci vreau să fac și sus. După aia... Cred că încheiem aici. Nu mai... Adică mai am ce face, mai avem ce face, dar... Trebuie să mai și editez videoclipul și să mai fac și alte chestii. Și... Na. Dacă v-a plăcut, să dați un like și... Mai facem. Dacă spuneți în comentarii despre ce vreți să fac, atunci să spuneți. Hai mă, dată. Bine, nu vrei să ieși afară. Am picat, nu. Deci, aici să încheie episodul. Ne vedem mâine la un alt episod. Să-mi spuneți despre ce vreți să fac episodul. Dacă nu văd asta despre ce vreți să fac, atunci să fac poate ori despre asta, ori despre alt joc care s-a lansat mai nou, cum am spus ieri și deci ne vedem pe următorul videoclip de Roblox sau de joc și spuneți-mi despre ce vreau să fac, despre ce vreți să fac. Și da, dacă v-a plăcut un like și subscribe și ne vedem pe următorul episod.